Sigur că acum în loc să ne dea, ne mai ia din bani. Am ajuns în halul să se lege de biata pensia noastră. Ce să las sacul, are sus. Ha? Ce să lăsat ceva bine. Pământul, sigur. Nu vezi că al nicăieri de teren se întâmplă, dar noi... Știi, sub pământul spânză de alea freatice, cu apă, cu alea, și alea să pleacă în jos. Aici o cea mai mare greșeală, că nu acoperiți prima dată, că încoace să mi-i repăra. Aici sunt puțin tot. O fac ăștia, că vine, îi face prima dată o fundație, poate să o consolideze și după aia o face, că pe afară asta li să nu cadă. Prima dată acoperișul ar fi. Nu, prima dată fundație. Fundația cu schele pe afară, cu alea.